Nino și Puffy, cu floarea luminii strălucind bâlând în mâinile iepurașului, își luaseră rămas bun de la liana și de la pădure acum plină de viață. Fluturii luminoși îi ghidaseră înapoi la locul unde se deschisese cartea magică. Cu ultimă privire spre lumea fantastică, Nino atinse coperta cărții, iar o lumină caldă îi învălui din nou. Când lumina se stinse, se treziră pe podeaua familiară a bibliotecii vrăjite. Rafturile pline de cărți îi întâmpinară cu un sentiment de căldură și siguranță. Floarea luminii, acum o amintire vie, dispăruse, dar aventura lor rămânea întipărită în inimile lor. Am reușit, Puffy! Exclamă Nino, un zâmbet larg luminându-i fața. Am salvat pădurea. Puffy își așeză ochelarii, ochii lui strălucind de mândrie. Și am învățat că adevărata magie se află în curajul și prietenia noastră. Și, desigur, în cărți. Era deja seară, iar stelele începeau să apară pe cerul întunecat, vizibile prin fereastra mare a bibliotecii. Obosiți, dar fericiți, Nino și Puffy se pregăteau să plece acasă. Puffy își aranjă cărțile pe birou, iar Nino își puse ghiozdanul în spate. Ce seară minunată, îi spuse Nino, privind pe fereastră. Stelele par mai strălucitoare ca niciodată. Așa e, răspunse Puffy. Poate că e un semn. În timp ce ieșeau din bibliotecă, o lumină neobișnuită le atrase atenția. Nu era lumina felinarelor sau a lunii. Deasupra lor, pe cerul înstelat, o constelație familiară, cea ursului mare, începu să pâlpie mai intens, iar apoi, încet încet, conturul ei se transformă. Stelele se mișcară, formând o imagine clară, un iepuraș cu ochelari și un băiețel cu părul creț, ținându-se de mână, zâmbind. Nino și Puffy rămaseră fără cuvinte. Erau ei. Chipul lor, desenat cu stele pe pânza cerului. Puffy, șopti Nino, cred că aventura noastră a fost atât de specială încât a lăsat o urmă pe cer, completă Puffy, cu o emoție rară în voce. O surpriză sub stele, pentru a ne aminti mereu că poveștile nu se termină niciodată cu adevărat. Au stat acolo minute în șir, privindu-și constelația personală, o mărturie a călătoriilor lor, a curajului și a legăturii lor de neclintit. Știau că, oriunde ar merge, sub orice cer înstelat, povestea lor va continua să strălucească, așteptând următoarea pagină, următoarea aventură.